Michale, tu złowię, no i słuchajcie, są moja ta kucela z kimś. Facie robić ten și scanați codul QR. Apoi dați pe începeți acum și și o să vă apară please white. Vedeți? Cât timp se încarcă, eu vă voi arăta. Așa că acesta a fost episodul. Eu v-am pupat și pa, pa!